vă invit să discutăm o temă ce este foarte important. Valoarea jurnalistului este valoarea jurnalismului? Este o întrebare foarte grea, prin simplul fapt că se pune foarte rar. Această problemă, această întrebare, această formulare a unei dileme în care cred că se află societatea românească. Și câtă vreme nu le vom pune adevăratele probleme, nu le vom formula ca atare și nu vom căuta să găsim prin dezbatere un consens cât mai larg, aceste lucruri vor rămâne în continuare sub formă de întrebare enunțată și atât. Jurnalismul este în mod clar în ultimii ani, în ultimul deceniu, în ultimele două decenii, sub un asalt destul de greu de anticipat. Din partea cui? Câtva timp în urmă. Din partea concurenței. Și această concurență înseamnă mediul informațional, da? Care s-a multiplicat ca viteză, ca volum de date, accesibilitate foarte largă. Jurnalismul este concurat și din interiorul său de colegi care au găsit diverse canale de comunicare care cumva rivalizează cu cele clasice. Televiziunea este într-un declin profund, dacă stăm să privim cotele de audiență, dar pe de altă parte puterea imaginii rămâne, doar că o regăsim sub altă formă, pe alte device-uri, da? în alte formule. Și prin urmare, cred că jurnalismul traversează o perioadă foarte critică, din care va trebui să iasă mult îmbunătățit, mult adaptat așteptărilor generației lor, pentru că ei nu mai au răbdare. Ca și la drept, jurnalismul presupune un anumit nivel de concurență. Cum se poate diferenția un jurnalist care a fost făcut pentru această meserie de unul care doar vrea să profeseze fiindcă i-a fost alesă calea de către altcineva? Cum ne putem da seama că este o pasiune? Când spui făcut, scuză-mă, este cel care a urmat studii de specialitate sau da, cel nativ care a urmat. Pentru? Am cel înțeles. Care a urmat Am față înțeles. De nativ. Am înțeles. Sunt subiectivă în acest răspuns pentru că eu nu sunt absolventă de studii de jurnalism. Eu termin științe economice. E drept că atunci era un context aparte în societatea românească. Școlile de jurnalism nu existau atunci și noi am învățat jurnalismul făcându-l. Și aici cred că ce a contat foarte mult a fost această determinare de a face un anumit lucru, știind că nu ești suficient de bine pregătit, pentru că una însemna o școală de jurnalism în străinătate și aici te confruntai cu lipsa unei asemenea școli. Dar, pe de altă parte, realitatea avea deja o dinamică destul de mare și tu nu puteai sta pasiv, să nu înveți în pas cu vremurile, da? Cred că se simte și cred că se simte și în cuvântul scris, în jurnalismul scris, da? Și se simte și în jurnalismul de televiziune. Atunci când cineva recită mecanic niște texte scrise de altcineva și nu trece sticla, cum se spune, sau din potrivă trece sticla, dar n-ai văzut din partea acelui jurnalist niciun alt produs decât o simplă prezentare de pe prompter a unor știri scrise de alții, culese de alții, redactate de alții. Ori cred că încet, încet căutăm, ca și în profesia de dascăl, căutăm oamenii cu vocație. Și vocația nu poate fi mimată, vocația nu poate fi șlefuită, antrenată, decât într-o anumită măsură. Dincolo de această măsură, care este cumva poate fi înșelătoare, da? Pentru o anumită perioadă. Dar în timp, cred că telespectatorul este cel care nu se lasă mințit, nu se lasă păcălit. Și vede dincolo de aparența asta. Și în final, probabil după 10-20 de ani de presă, poți să ajungi la bucuria să-ți spună lumea, măi, zice, totuși, n-ai ales rău meseria asta, chiar te prind. Sau nu, și atunci e grav. Mă întrebam dacă ați întâlnit vreo dificultate în cariera dumneavoastră pentru faptul că sunteți femeie? Dacă, într-un fel, discriminarea asta de gen se manifestă și la nivelul industriei jurnalismului? E o întrebare în ton cu vremurile, i-aș spune. Eu, parcurgând mare parte din această profesie, în alte vremuri, care nu erau marcate de această problemă a discriminării de o parte sau de cealaltă, nu neapărat reală, cât formulată și enunțată și clamată, așa cum este acum, pot spune că și dacă am întâlnit situații de genul acesta, nu le-am conștientizat ca atare. De ce? Pentru că e foarte important ca tu să nu-ți dorești să fii avansată, promovată,
pusă pe sticlă, da? Să prezinți un produs mai important doar pentru că ești femeie. Pentru că asta nu te ajută. Este un succes de etapă, va trece foarte repede, va veni cu siguranță o altă fată și mai tânără și mai drăguță și mai pregătită și schimbarea va fi inevitabilă și atunci construcția unde este? Deci nu pot nega faptul că au existat și astfel de experiențe. Colegi care au mizat pe acest element de gen ca un atu foarte important în avansarea în carieră. Nu știu dacă au făcut bine sau nu, eu m-am ținut departe de această percepție, în sensul în care nu mi-am propus nici să fiu egală cu un coleg bărbat, dar am vrut și am militat, am cerut să am condiții de concurență egale cu el, de concurență. Atât. Vreau să vă întreb, în calitate de licean, că toți suntem aici, care are o pasiune pentru jurnalism, cum poți să-ți dai seama dacă pasiunea ta e ceva cu care merită să continui sau e doar o chestie de moment? Adică cum îți dai seama că merită să faci ceva cu pasiunea asta? Da, foarte importantă întrebarea aceasta și foarte, foarte bine că îți formulezi astfel de întrebări de la o vârstă fragedă. Nu ți-ascund că atunci când eram și eu în clasa 12-a, îmi doream să mă fac neurochirurg. Dar am mers și la Olimpiada Națională de Limba și Literatura Română. M-am calificat la nivelul național. Mă pregăteam pentru bacalaureat, eram la liceu de științe reale, deci nu științe exacte. Nu doream să fac o carieră din limba și literatura română, dar era o pasiune a mea, cititul și literatura și gramatica, de ce nu? Și în acest context mai larg, de la un an la altul, simțeam nevoia căutării adevăratei pasiuni și adevăratei vocații. Găsirea acestei vocații a venit mult mai târziu. Și atunci, acolo a fost cea mai mare concurență. Ne-a învățat școala din acei ani să fim extrem de concurențiali. Nu știu dacă astăzi mai sunteți așa. Acum înțeleg că trebuie să fiți menajați, că sunteți sensibili, că sunteți fragili. Păi depinde din ce context punem această afirmație. Al concurenței, al faptului că adică nu vreau context să mă duc general, să spunem. Absolut. Eu aș fi de acord. Într-un context general, da, aș fi de acord. Mi se pare că... Dar nu numai pe partea elevilor și dacă îmi permiteți puțin să fac o paralelă, aș spune chiar că atât pe partea elevilor cât și într-un mod bizar pe partea domnilor profesori și profesoare se observă cam aceeași direcție de caracter. Adică o fragilitate, o... Față de voi? Față de noi, da? Și după... Deci elevii, o fragilitate față de profesori și față de ce înseamnă concurența cu adevărat. Indusă? Indusă de faptul că însăși profesorii, parcă, cel puțin din experiența mea, au dobândit o anumită teamă de a impune această concurență. Nu știu exact de ce. Putem spune că ori părinții au devenit mai aspri față de profesori și le este frică că poate... Și mai intruziv, nu? Vin peste profesori exact, la școală exact. Și cer socoteală. Ești de acord cu perspectiva aceasta? Adică, ca să o expun mai practic, de când... Aveți pe cineva care a rămas repetent în clasă? Asta spun. Asta păi aici spune. E cu principiul acela, nu lăsăm pe nimeni în urmă, dar ce facem? Da, dar asta vine și din faptul că noi trăim într-un mediu destul de privilegiat, adică nu știu cât de des se întâmplă asta la liceele la care suntem, din simplu fapt că, nu știu, adică comparativ cu marea majoritate, noi chiar trăim într-un mediu super privilegiat. În ce sens privilegiat? Că suntem toți din licee de top, care au acces bun la educație și la tehnologii noi, ca să zic așa, da. Venim din familii destul de dezvoltate, care își permit să ne... să investească în educația noastră și în noi, adică... Și sunteți chiar toți de 10? Nu, dar... Vedeți de ce am... Te rog, spune, e de acord cu asta? Am o parte în care sunt de acord, profesorul ar trebui să rezoneze cu elevul, să se implice emoțional, dar nu la modul în care să discrimineze cealaltă parte a învățământului, în care trebuie să se impună, să impună anumite reguli, un anumit ritm și el să fie capabil să respecte elevul și elevul să respecte profesorul, fiindcă în zilele de astăzi cine mai respectă cu adevărat profesorul? Respectă nota. Nota este amenințarea. Nu mai este acel respect, acea onoare despre care vorbeați și dumneavoastră înainte. Nu se mai impune. Și nu asta pentru că e România. Asta este lumea din general.
Împreună inspirăm tinerii din România.